surătăți. Să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie de la Sfinții Apostoli și Evangeliști, Luca, Ioan și Matei, citire. Să luăm aminte. În vremea aceea a venit Iisus cu corabia în ținutul Ghergesenilor, care este în fața Galilei. Și ieșind pe uscat, l-a întâmpinat un bărbat din cetate care avea demoni și care de multă vreme nu mai punea haină pe el și în casă nu mai locuia, ci prin morminte. Văzându-l pe Iisus, a strigat, a căzut înaintea lui și cu glas mare a zis: "Ce-ai cu mine, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, celui prea înalt? Rogu-te, nu mă chinui." Fiindcă poruncea Duhului necurat să iasă din om, pentru că de mulți ani îl stăpânea și era legat în lanțuri și în obezi, păzindu-l, dar el, sfărâmând legăturile, era dedus de demon în pustie. Și l-a întrebat Iisus, zicând: "Care-ți este numele?" Iar el a zis: "Legiune", că mulți demoni intrase în el și îl rugau să nu le poruncească să meargă în adânc. Și era acolo o turmă mare de porci care pășteau pe munte și l-au rugat să le îngăduie să intre în ei, iar el le-a îngăduit. Și ieșind demonii din nou au intrat în porci, iar turma s-a aruncat de pe țără în lac și s-a înnecat. Iar păzitorii, văzând ce s-a întâmplat, au fugit și au vestit în cetate și prin sate. Atunci au ieșit locuitorii să vadă ce s-a întâmplat și au venit la Iisus și au găsit pe omul din care ieșiseră demonii, îmbrăcat și întreg la minte, șezând jos la picioarele lui Iisus și s-au înfricoșat. Iar cei ce-l văzuseră le-au spus cum a fost izbăvit demonizatul și l-au rugat pe el toată mulțimea din ținutul Ghergesenilor
să plece de la ei, căci erau cuprinși de frică mare. Atunci el, intrând în corabie, s-a dus înapoi. Iar bărbatul în care ieșise demonii îl ruga să rămână cu el. Iisus însă i-a dat drumul zicând: întoarce-te la casa ta și spune cât bine ți-a făcut ție Dumnezeu. Și el a plecat, vestind în toată cetatea cât bine a făcut Iisus. Zisa Domnul către ucenicii săi: aceasta vă poruncesc vouă, să vă iubiți unul pe altul. Dacă vă urăște pe voi lumea, să știți că pe mine mai înainte decât pe voi m-a urât. Dacă ați fi fost în lume, lumea ar iubi ce este al său, dar pentru că nu sunteți din lume, ci eu v-am ales pe voi din lume, de aceea lumea vă urăște. Aduceți-vă aminte de cuvântul pe care vi l-am spus: nu este sluga mai mare decât stăpânul său. Dacă m-au prigonit pe mine, și pe voi vă vor prigoni. Dacă au păzit cuvântul meu, și pe al vostru îl vor păzi. Dar toate acestea le vor face vouă din pricina numelui meu, fiindcă ei nu cunosc pe Cel care m-a trimis pe mine. Dacă n-aș fi venit și nu le-aș fi vorbit, păcat nu ar avea. Dar acum nu au cuvânt de desvinovățire pentru păcatul lor. Cel ce mă urăște pe mine, urăște pe Tatăl meu. Dacă nu aș fi făcut între ei lucruri pe care nimeni altul nu le-a mai făcut, păcat nu ar avea. Dar acum m-au văzut și m-au urât, și pe mine și pe Tatăl meu. Dar aceasta s-a făcut ca să se împlinească cuvântul cel scris în legea lor: m-au urât până trăd. Iar când va veni Mângâietorul, pe care eu îl voi trimite vouă de la Tatăl, Duhul adevărului, care de la Tatăl purcede, acela va mărturisi despre mine. Și voi mărturisiți, pentru că de la început sunteți cu mine. Acestea vi le-am spus ca să nu vă smintiți, căci vă vor scoate pe voi din sinagogi, dar vine ceasul când tot cel ce vă va ucide va crede că
aduce închinare lui Dumnezeu. În vremea aceea, intrând Iisus în corabie, ucenicii l-au urmat. Și iată, furtună mare s-a ridicat pe mare, însă corabia se acoperea de valuri, iar el torna. Și venind ucenicii la el, l-au deșteptat zicând: Doamne, mântuiește-mă că pierim! Iisus le-a zis: de ce vă este frică, puțin credincioșilor? Atunci s-a ridicat, a certat vânturile și marea, și s-a făcut liniște deplină. Iar oamenii s-au mirat zicând: cine